Vă prezint cuplul numărul 2. Ambii sunt original Gerard Van Tuyl. Masculul este fiu Blauester, iar mama lui este semisoră și în același timp nepoată Blauester. Iar femela este semisoră Blauester și în același timp și nepoată. Deci un cuplu foarte consacvin pe Blauester și pe tatălui super reproducătorul lui Gerard Van Tuyl. Ambii porumbei dețin test ADN. Porumbei se află pe boxă individuală și așa vor rămâne tot anul.